De mai bine de un an, în cadrul Inspectoratului de Poliție Județeanu Hunedoara, funcționează Biroul pentru Protecția Animalelor. Din păcate, angajații acestui serviciu din cadrul IPJ Hunedoara au constatat, de la înființarea structurii, mai multe agresiuni asupra animalelor și au aplicat amenzi destul de usurătoare pentru cei care chinuiesc în necuvântătoarele, cuantumul acestora fiind de peste 70.000 de lei. De la începutul acestui an, polițiștii Biroului pentru Protecția Animalelor au efectuat 11 controle la adăposturi din județul Hunedoara, aparținând unor asociații pentru protecția animalelor. În urma acestor controle și a neregulilor constatate, au fost aplicate 21 de sancțiuni contravenționale în valoare de peste 70.000 de lei. Polițiștii hunedoreni au în lucru în prezent mai multe dosare privind relele tratamente aplicate necuvântătoarelor, iar cei în cauză, dacă vor fi găsiți vinovați, vor fi sancționați în funcție de gravitatea faptei, cu interdicția de a deține animale pentru minim 6 luni, amendă penală de până la 3.000 de lei sau, în cazuri de gravitate extremă, pedeapsa cu închisoarea cuprinsă între 1 și 5 ani.